Uite, domnule, crește tensiunea 14,50 și ceva și închide. Închide becul ăla. Gata, l-a închis. Da? Încă o dată acum. Da? A scăzut tensiunea, l-a aprins. Deci acolo e la alternator, la curentul de excitație. Acum iară. Crește tensiunea la 14,50 și ceva și oprește. Taie alimentarea. Lampa aia de control de acolo. Da? 14 și... Gata. Da? Încă o dată. Crește tensiunea. Eu aici încarc un redresor ca să vedeți. Deci eu butonez treptele. Când îi dau pe treapta 2, îi dau curent. Pac. Acum dau pe treapta 1. Pe treapta 1 scade, care are curent mai puțin. Aprinde. Intră releu, da? Acum dau pe treapta 2. Crește curentul. Crește curentul și el anclasează, taie alimentarea. Gata, tăiat, a oprit lampa.